Bine ai venit la roată, 100, 2000 de lei, dai odată sau de 2 ori maxim, aspar gheața, 2000 de lei, prima 2000 de lei, faci pumnii, aspar gheața, 2000 de lei. Vino lângă mine, te rog. Ia să vedem, 70 a plecat? Bun, dai odată, baftă bună. Pac, vino lângă mine, te rog. Ia să vedem, 95 a plecat? Bun, ești final, stai lângă mine aici. Vine. 2. Vino lângă mine, te rog. 75 a plecat? E bine 85? Ești finală, stai lângă mine aici. Ești finală, stai lângă mine aici. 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 Ești final, stai lângă mine aici. Rămâi. Ești final, stai lângă mine aici. Și 3 aici, da. Bun, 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 100. E bine 60, dai odată, baftă bună. Dai, da, odată. Ia să vedem, a plecat 40 sau 75? ...40! Vino lângă mine, te rog. A plecat 100. Bun, vine. Bun, da. Vino jos. A plecat 5. E 5. Mergem după 1. Pleacă 5. Nu pleca nicăieri.